Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu bioetica, astăzi despre principiul echității sau al dreptății distribuite în bioetică. Sigur că acesta este cel de-al patrulea principiu din cadrul principiismului clasic, așa cum a fost el formulat de Beauchamp și Childress. Beauchamp și Childress numește acest principiu doar ca principiu al dreptății, Principle of Justice. Eu am preferat să înlocuiesc această denumire cu cel al dreptății distributive, pentru că modalitatea de analiză a acestui principiu este cel bazat pe dreptatea distributivă în ceea ce privește accesul la resursele de sănătate și mai mult la politicile de etică în sănătatea publică. După ce am prezentat întâlnirile anterioare despre bioetică și biopolitică, iată că ne îndreptăm acum spre politicile de etică propriu-zise și elementul central al acestor politici de etică, principiul etic central, este acest principiu al dreptății, care structurează, așa cum apare el la Beauchamp și Childress, modul în care realitatea practică a sistemelor de sănătate funcționează. Întrebări la care putem să ne răspundem pornind de la acest principiu al dreptății distributive sau al echității sunt întrebări de tipul: cine primește un organ atunci când există mai mulți pacienți compatibili de un singur donator, cine este vaccinat primul în timpul unei pandemii, cine suportă riscurile studiilor clinice și așa mai departe. Sigur, acestea erau întrebări de tip administrativ, spuneam că se referă mai degrabă la politicile de sănătate și la instituțiile din sistemul sanitar care au un rol important în serviciile de sănătate, în reglementarea acestor servicii. Va trebui să începem prin a face o distinție între egalitate și echitate. Dacă într-o manieră egalitaristă fiecare pacient primește aceeași cantitate de resurse medicale, indiferent de nevoile specifice ale sale, în sensul în care există astfel de sisteme de sănătate în care, pe baza unei asigurări de sănătate unice, pacientul este îndreptățit să primească servicii de sănătate în valoare de suma X asigurată. Dincolo de această sumă asigurată, pacientul trebuie să subvenționeze, să finanțeze serviciile de sănătate pe care le primește, să le plătească pentru ele, pentru a beneficia de ele la costurile reale și să fie o abordare în care fiecare individ are aceleași drepturi. În timp ce echitatea în accesul la servicii de sănătate vizează faptul că fiecare pacient ar trebui să aibă acces la resursele de care are nevoie, fiind înțeles faptul că punctele de plecare în ceea ce privește accesul la servicii de sănătate sunt diferite și vorbim de o alocare diferențiată prin o raportare corectă la nevoia reală a fiecărui pacient. Apare aici o distinție pe care Beauchamp și Childress o formulează între dreptatea formală și cea materială, ca o distinție în interiorul acestui principiu al dreptății. În ceea ce privește dreptatea, așa zis, formală, pe scurt, Beauchamp și Childress consideră că dreptatea formală este înfăptuită atunci când
cazurile similare sunt tratate într-o manieră similară. Adică doi pacienți care suferă de aceeași maladie primesc aceleași îngrijiri. Există aici o egalitate procedurală. Cu alte cuvinte, dacă pacientului îi se recomandă o anumită doză de medicament, aceeași doză ar trebui recomandată și altor pacienți care au o maladie similară. Și aici, în acest principiu, stau bazele primelor ghiduri terapeutice, așa cum au fost ele formulate în prima perioadă a dezvoltării medicinei bazate pe dovezi, bazate pe ghiduri terapeutice. De aici vorbim nu doar de egalitate procedurală, ci și de legalitate, în contextul în care ghidul terapeutic indică o anumită procedură, un anumit dozaj, respectarea procedurii și a dozajului presupune că nu vorbim de malpraxis, vorbim de o practică corectă și astfel medicul nu răspunde pentru situațiile care pot apărea în fața pacientului. Avem și o a doua definiție, și anume dreptatea materială, atunci când înțelegem că pentru a evalua situația concretă a pacienților este necesare criterii diferite, pentru că, deși există definiții concrete ale maladiilor, în fapt pacienții sunt individualizați și că fiecare necesită o îngrijire individualizată. De aici medicina personalizată și ghidurile terapeutice care recomandă o anumită abordare, recomandă un anumit dozaj, dar nu obligă la aceasta. De unde apare diferența atunci când, de exemplu, există o serie de costuri pe care companiile de asigurări sau casele de asigurări le identifică pentru o anumită maladie și atunci ce depășește aceste praguri necesită o coplată. Și coplățile sunt necesare tocmai pentru că există cazuri similare, dar nu identice și fiecare pacient are nevoie de o proprie abordare, are propriile sale nevoi în funcție de context, de conjunctura bolii, de nivelul său biologic, de vârstă și așa mai departe. În ceea ce privește alocarea resurselor, alocarea accesului la resurse, vorbim de o nevoie medicală care prioritizează pacienții cu starea cea mai precară. Este o primă abordare a dreptății în sensul în care cei care au cel mai mult nevoie de o anumită intervenție ar trebui să beneficieze de acea intervenție în funcție de gravitatea situației, de gravitatea condiției în care fiecare pacient se află în momentul respectiv. Această abordare este valabilă și în cadrul politicilor de sănătate și politicile de sănătate bazate pe prioritizarea pacienților cu starea cea mai precară sunt considerate în general politici de stânga, bazate pe subvenționarea din partea statului a accesului la tratament, mai ales a categoriilor defavorizate, cărora li se facilitează un mai mare acces, tocmai pentru că au o nevoie financiară mai mare în ceea ce privește decontarea serviciilor medicale. O a doua variantă este cea bazată pe eficacitate terapeutică. Aceasta prioritizează pe cei care au cele mai mari șanse de succes. Cu alte cuvinte,
în funcție de șansele pe care medicul le consideră că fiecare pacient îl are de a se vindeca, de a-și ameliora condiția, îi se permite un acces mai mic sau mai mare la diverse tratamente, la diverse resurse medicale sau spitalicești. De ce? Pentru că resursele sunt limitate, pacienții posibil și de obicei așa se întâmplă, sunt mai numeroși decât există resurse necesare, au nevoi mai mari decât resursele și atunci medicul ar trebui să gestioneze nu doar terapia, să fie nu doar un terapeut, ci și un responsabil cu gestiunea resurselor medicale ale sistemului spitalicesc, ale sistemului instituțional din care acesta face parte. Sigur, aici au fost inventați și o serie de indicatori de performanță legați de QALY, se numesc ani de viață de calitate în urma intervenției, care explică cam ce număr de ani ne așteptăm ca o persoană să-i mai trăiască după intervenție și în ce măsură acei ani vor fi ani în care viața are o calitate a vieții așteptată de pacient. Sigur că în urma unei intervenții, de exemplu, viața poate fi prelungită, dar nu vorbim de o viață de calitate. Și de aici restricțiile în anumite situații față de obstinația terapeutică, atunci când, chiar dacă prelungirea vieții este posibilă și nu de așteptat, totuși se consideră că o prelungire peste anumite limite ale vieții nu este benefică pacientului. De aici, de exemplu, dădeam în alte întâlniri exemplu unor centre de îngrijiri paliative care, la semnarea contractului în care o persoană este îngrijită în centrul respectiv, solicită aparținătorilor să accepte că în cazul în care persoana intră în stop cardiorespirator sau are nevoie de resuscitare, centrul respectiv nu va solicita ajutor în aplicarea practicilor de resuscitare care sunt văzute ca obstinație terapeutică, chiar dacă acele practici ar prelungi totuși viața pacientului până la limita în care maladia terminală de care suferă ar fi într-adevăr fatală. Dar prelungirea pe o perioadă determinată, în contextul unei calități deosebit de scăzute a vieții, cu suferință, cu dureri, cu suferință atroce, spun unii, nu este neapărat de dorit nici pentru pacient, nici pentru sistem. Alții, sigur că spun că viața este esențială și trebuie trăită până la ultima clipă, în funcție de poziția fiecărui bioetician și a fiecărui medic în parte față de semnificația vieții, de importanța vieții. Vorbim de asemenea de o paradigmă bazată pe echitatea în acces, adică pe dreptul egal, indiferent de statutul social sau economic al pacienților la serviciile indiferent de importanța socială a fiecărui pacient, accesul egal la serviciile de sănătate. Și aici am discutat într-un articol anterior despre cazul unui actor celebru care a fost poziționat
pe o listă de transplant într-o poziție mai în față, în ciuda faptului că avea o anumită vârstă și o anumită condiție de sănătate care nu propunea un prognostic care cerea un prognostic rezervat. Persoana respectivă a fost totuși plasată în fruntea listei de transplant pe motivația că este o persoană cunoscută și aduce publicului un bine mai mare, o plusvaloare socială mai mare, și am motivat că această plusvaloare pe care individul o aduce nu este neapărat justificantă pentru a avea prioritate în accesul pe lista de transplant. Totuși, o asemenea abordare nu este complet greșită. Anumite funcții esențiale care există în societate au și ar trebui să aibă într-adevăr o astfel de prioritate. Vorbim, de exemplu, de personalul medical atunci când a fost vorba, de exemplu, de accesul la vaccinare și la terapii care permit ulterior personalului medical să se reîntoarcă în procesul de îngrijire, de exemplu în cazul pandemiei, și ați discutat mulți dintre dumneavoastră despre vaccinarea cadrelor medicale și despre relația dintre autonomia cadrelor medicale care acceptă voluntar sau nu vaccinul, despre faptul că este necesar și important ca aceste cadre medicale să se vaccineze și să fie vaccinate, iar discuția etică este în ce măsură vaccinarea poate fi impusă, poate fi considerată obligatorie pentru aceste persoane. Și aici, sigur, există câteva paradigme de înțelegere a acestui principiu. Prima astfel de paradigmă este cea propusă de John Rawls. A Theory of Justice este o teorie a dreptății distribuite, așa cum o denumește John Rawls. El spune să ne imaginăm că suntem puși în fața unei alegeri între unei alegeri dintr-o poziție originală, spune el, alegând regulile unei societăți în care dorești să trăiești și fără a ști însă ce loc vei ocupa în ea. Și ai putea fi într-o poziție privilegiată în societatea respectivă sau într-o poziție neprivilegiată sau dimpotrivă într-o poziție marginală în societatea respectivă. Ce reguli ai putea să soliciți de o asemenea societate dacă ți-ar sta în putință din spatele unei vări a ignoranței, adică nu știi în ce condiții vei fi în respectiva societate, în respectiva viață, bogat, sărac, sănătos, bolnav, avantajat sau marginalizat. Și consideră John Rawls că inegalitățile pot fi acceptabile atunci când sunt avantajați membrii cei mai dezavantajați ai societății. De ce? Pentru că fiecare dintre noi, presupune John Rawls, răspunde mai degrabă la teamă că el însuși va ajunge într-o poziție marginalizată sau într-o poziție dezavantajată și că în acea condiție el ar trebui totuși să aibă o serie de accese, o serie de disponibilități, iar inegalitățile să îl avantajeze și să cumva să reducă disparitățile existente în societate. În bioetică, acest principiu vizează un sistem de sănătate care prioritizează, așa cum spuneam, nevoile categoriilor vulnerabile,
Acest sistem este în general bazat pe asigurări de sănătate, bazat pe acea contributivitate obligatorie și pe solidaritatea socială. Cu toții plătim o serie de contribuții la asigurările de sănătate, contribuții de care unii dintre noi nu beneficiază sau nu vor beneficia niciodată, dar avem însă șansa ca atunci când ne îmbolnăvim să beneficiem parțial de fondurile existente, pentru că alte persoane contribuie la sistemul de sănătate și o astfel de abordare contributivă a asigurărilor de sănătate reduce riscurile ca o persoană într-un anumit moment să ajungă în incapacitatea completă de a primi îngrijiri. Cel puțin urgențele sunt decontate chiar dacă persoana nu contribuie la sistemul de asigurări de sănătate. Așa este sistemul în România. Altfel, dacă am fi într-o abordare complet libertariană, adică în care pe măsura contribuției pe care o ai la sistem primești și răspunsul sistemului, adică primești accesul la resursele sistemului. Unele persoane care își permit o contribuție mai mare vor beneficia mai mult de servicii de sănătate, mai bune, de proceduri mai scumpe, de abordări mai avansate, de condiții de spitalizare mai bune. O a doua abordare a echității în sistemul de sănătate este cea utilitaristă, care vizează maximizarea bunăstării colective. Criteriul pe care Jeremy Bentham îl propune este acela al cantității cele mai mari cantități de bine pentru cei mai mulți oameni. Sigur că aici spuneam că există acele instrumente quali de care vorbeam, Quality Adjust Life Years, sau acei ani de viață câștigați prin intervenție, dar care sunt ajustați în funcție de calitatea vieții în acea perioadă, în acei ani câștigați. Și spuneam că acest indicator facilitează finanțarea prioritară a intervențiilor cu cel mai bun raport cost-eficacitate. Adică în acel caz pe care îl discutam cu respectiva personalitate trecută de o anumită vârstă și care a fost plasată într-o poziție avansată în lista de transplant, un asemenea indicator l-ar descalifica pentru poziționarea superioară în listă, poziționarea direct într-o poziție superioară în listă, întrucât probabilitatea unei speranțe de viață în ani de calitate este mai mică, de exemplu, decât cea a unui tânăr de 20 de ani care are aceeași suferință, dar are o probabilitate mult mai mare de a avea un număr mult mai mare de ani de viață de calitate câștigați în urma transplantului respectiv, în urma intervenției. Desigur, există și critici ale acestei abordări utilitariste, și anume că această logică quali legitimează sacrificarea intereselor unor minorități vulnerabile pentru beneficiul marii majorități a oamenilor. Sigur, totuși în medicina de criză, în medicina de pandemie, în medicina de război, această abordare utilitaristă a maximizării bunăstării colective este cea care, în general, informează politicile de sănătate. Desigur, o altă critică a acestui model este faptul că el defavorizează sistematic o anumită categorie de pacienți. De exemplu, pacienții vârstnici, ori cei cu dizabilități sau cu un prognostic rezervat, cărora
li se limitează și mai mult șansele de supraviețuire, pentru că li se limitează accesul la resursele de sănătate. Sigur că o decizie care este bună din perspectiva utilitară este însă și nedreaptă pentru unii indivizi cărora li se încalcă drepturile. Vorbeam anterior de o altă abordare și anume libertarianismul, în care este versiune care este propusă de Nozick și în care dreptatea nu constă într-un pattern distributiv, adică nu modul în care sunt distribuite, în care este distribuit accesul la resurse sau sunt distribuite resursele, dar și obligațiile față de sistem. Nu sunt elemente centrale ale ideii de dreptate pentru Nozick, ci respectarea drepturilor individuale ale fiecărui pacient. Accesul la îngrijiri este determinat mai ales de piață. Cu alte cuvinte, indivizii au capacitatea de a plăti pentru serviciile de sănătate, vor beneficia de servicii de sănătate mai de calitate, mai multe, mai eficiente, în spitale mai bune, cu condiții mai bune. Și aici știți că pacienții merg de la Suceava la Viena și se tratează pentru că consideră că îngrijirile pe care le pot primi într-un spital din Viena sunt mai bune decât într-un spital din Suceava. Pentru Nozick, nu statul trebuie să intervină în astfel de situații în politicile de sănătate, ci statul să asigure un nivel minim de asistență de sănătate, accesibil tuturor categoriilor de persoane, dar ulterior să permită dezvoltarea sistemelor de sănătate dincolo de aceste finanțări. De aici sistemul de sănătate din România vorbește de coplată, se dezvoltă un sistem privat de îngrijiri de sănătate, sisteme de sănătate privată, transferul pacienților care își permit către astfel de clinici private, către clinici din alte țări, din Turcia, mulți pacienți din Austria, din Germania sau chiar în țară, din București, din Iași, din Cluj și mai puțin din alte centre, chiar dacă spitale sunt de elită și în centrele respective, totuși sunt mai de încredere spitalele din alte localități. Sigur că aici un asemenea principiu poate fi considerat că intră în conflict cu principiul normal eficienței, nu în sensul că a te deplasa la Viena e malefic în sine, ci în sensul că exercitarea unei astfel de diferențe între persoanele care își pot permite să plătească sistematic mai mult și cele care nu pot plăti, creează o inegalitate și poate genera o situație defavorizantă și inclusiv maleficiență pentru persoanele dezavantajate. Totuși, sistemul în general la nivel național, dar și la nivel mondial, se bazează mai mult pe libertarianismul lui Nozick, întrucât vorbim de un sistem paralel, minimal bazat pe asigurarea de sănătate și restul bazat pe coplată, care poate duce până la cele mai avansate soluții terapeutice existente la acest moment. O altă abordare este cea bazată pe etica virtuților, care este o continuare a eticii filozofice ale lui Aristotel. De exemplu, pentru McIntyre și Nussbaum, dreptatea reprezintă o virtute și nu un algoritm. De aici vorbim de medicina algoritmică, de exemplu, atunci când am prezentat o astfel de abordare bioetică a medicinei algoritmice. Un medic corect, just, care a internalizat ideea de dreptate ca parte a identității sale profesionale, abordează
capabilitățile fiecărui individ în așa fel încât acesta să aibă condițiile pentru exercitarea potențialului uman. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că medicul care are o astfel de virtute profesională, și aici această etică a virtuților vorbesc mai degrabă de virtuți profesionale, spun că dincolo de calitatea științifică și profesională a medicului, acesta ar trebui să aibă o calitate morală exemplară, o calitate umană. Și singur acest elitism pe care unii dintre medici îl arată, deși au un grad ridicat de competență profesională și sunt aleși de foarte mulți pacienți, pot genera comportamente paternaliste care uneori sunt în contradicție cu această idee de virtute profesională a medicului, care profilul medicului ideal, așa cum apare în studii sociologice, profilul medicului ideal, așa cum este văzut de către pacienți, este un medic competent profesional, dar mai ales un medic care răspunde nevoilor pacientului. Aici, însă, din punct de vedere al sociologiei medicale, vorbim de așteptările pacienților care se află în tratament și care așteaptă cea mai bună abordare din partea medicului, așteaptă succesul medical, adică așteaptă un medic care are cea mai mare rată de succes în tratament și fiecare pacient și-ar dori să ajungă la un medic bun din această perspectivă, care este un medic care are succes, care nu-i garantează reușita tratamentului. Nu vorbim de o obligație de succes, de o obligație de rezultat, ci una de diligență, dar totuși probabilitatea unui succes este mai mare în cazul medicului respectiv, justificată de succesele anterioare pe care medicul respectiv le-a avut în tratarea unor cazuri similare. Pe de altă parte, persoanele care nu au calitate de pacient în momentul intervievării, în momentul chestionării, preferă ca medicul care îi tratează să fie un medic care să aibă compasiune, care să aibă valori umaniste, care să răspundă atent nevoilor pacientului. Sigur că asta diminuează anxietatea pacienților, diminuează frica de medic, frica de spital și așa mai departe. Și de aici o discuție importantă cu privire la relația dintre medici și cadrele medicale cu studii medii sau chiar cu studii superioare, dar alt personal sanitar diferit de medici, asistente medicale sau alte categorii de personal sanitar. Multe asistente medicale, asistenți medicali consideră că e rolul asistentului medical să umanizeze relația terapeutică, medicul având în primul rând rolul de a avea expertiză medicală. Și de aici multe din răspunsurile dumneavoastră când ați discutat problema consimțământului informat a vizat faptul că asistentul medical ar trebui să explice în termeni mai ușor de înțeles pentru pacient ceea ce medicul i-a transmis în timpul consultării și astfel asta ajută la consimțământul informat. Eu am intervenit și am apreciat faptul că rolul dialogului medical în obținerea consimțământului informat este esențial. Procesul de consimțământ informat se bazează exclusiv pe dialog, nu pe prezentarea din partea medicului a situației după care pacientul este lăsat singur să decidă, ci pe dialog în care medicul îi prezintă contextul, prezintă situația, prezintă riscurile fiecărei abordări, posibile evoluții ale
condiții medicale și așa mai departe, dar răspunde la întrebările pacientului. Totuși, într-adevăr, există aici un rol esențial al asistenților medicali care, atunci când constată că pacientul, deși a dat pozitiv din cap în fața medicului că a înțeles ceea ce i s-a spus, n-a înțeles pe deplin, are anumite rezerve sau neclarități pe care îndrăznește să le formuleze în fața asistentului medical, care este mai aproape în majoritatea saloanelor de pacienți decât medicii, prin natura condiției profesionale, asistentul medical își dă seama dacă pacientul are astfel de neclarități și acolo unde le poate explica în aceleași condiții pe care medicul le face, fără a se substitui medicului, o face, dar în cuvinte mai simple și mai ușor de înțeles pentru anumiți pacienți. Dacă nu, comunică aceste observații medicului pentru ca acesta să reia procesul de obținere a consimțământului informat. În cadrul bioeticii principiiste, acest principiu al dreptății vizează o corelație între principiile dezvoltate anterior, autonomie, beneficiență și non-vătămare, așa cum le-am văzut anterior. Dreptatea aduce după sine obligația de a trata pacientul, de a-l trata corect și echitabil și de a aloca echitabil resursele de sănătate. Aceasta este viziunea principiistă formulată de Beauchamp și Childress, în primul rând. Principiul dreptății nu funcționează în mod izolat, el intră în relație cu celelalte principii, pentru că am spus de fiecare dată pot apărea contradicții, pot apărea tensiuni între autonomie și beneficiență, între autonomie și non-vătămare. Iată că și dreptatea poate intra în conflict cu celelalte principii. De exemplu, atunci când vorbim de vaccinare obligatorie în anumite situații, în pandemie, de limitarea unui set de drepturi ale pacientului, de exemplu, în condițiile unei pandemii, a unei epidemii, așa cum a fost cea de coronavirus și așa cum, de exemplu, la ora actuală susțin unii că există riscul nu unei pandemii, dar a unei dezvoltări unei dezvoltări negative a hantavirusului. Perspectiva biomedicală, vorbim de determinanți sociali și de standarde de practică. În ceea ce privește medicina bazată pe dovezi, este inclusă o idee de dreptate procedurală. Adică practica medicală trebuie să se bazeze pe o astfel de dreptate care, în cazurile de față, vorbim de practica conform ghidurilor terapeutice standardizate, ceea ce asigură că pacienții au condiții similare și că pacienții cu condiții similare primesc îngrijiri similare, indiferent de resursele financiare ale acestora. Am spus că nu toate sistemele medicale acceptă o asemenea abordare, dar și indiferent de poziția și de preferințele medicului curant. Sigur că respectarea ghidurilor clinice exonerează medicul în anumite situații de acuze de malpraxis, pentru că, iată, a făcut ceea ce trebuie făcut conform ghidurilor, chiar dacă, de exemplu, există la nivel global proceduri care ar putea fi mai eficiente decât cele aplicate, dar care sunt standardizate în astfel de
ghiduri clinice. Totuși, ghidurile clinice sunt adesea criticate că limitează relația medic-pacient, că limitează modalitățile de implicare terapeutică a medicilor și că transformă medicul într-un simplu executant al unor astfel de ghiduri, că astfel de ghiduri pot fi aplicate efectiv inclusiv de inteligența artificială și că acest lucru riscă să dezumanizeze medicina. Vorbim despre înțelegerea unor determinanți sociale ai stării de sănătate, de faptul că starea de sănătate se deteriorează progresiv în funcție de vârstă, dar și de alte condiții de mediu în care individul își desfășoară viața și activitatea, de factorii stresanți, de contextul sanitar, de țara în care trăiește și implicit de sistemul de îngrijiri de sănătate de care subiectul beneficiază. La nivelul relației clinice, dreptatea vizează o abordare în care evaluările fiecărui abordări terapeutice sunt corelate cu nevoile individului și în baza acestor evaluări se obține ulterior un consimțământ informat de la pacient și nu consimțământul generic anterior unei evaluări primare a pacientului. Consimțământul pentru diagnostic este absolut necesar, dar ulterior pentru activitatea terapeutică și intervenționistă sunt necesare consimțăminte separate, derulate în baza unui proces explicit de consimțire. Cam atât pentru astăzi.